Tuturor, bine v-am regăsit la un nou episod. Suntem aici cu Leandro. Salut, salut. Și ne jucăm Dolls. Să trecem de figură. Sper că o să trecem. Ok, am revenit. N-ai intrat? Spiridușule. Sunt acolo spiridușul, uite-l! Uite, Bă, spiriduș albastru. o să ne omoare. Vrei să rămas spiriduș albastru, ajutor! Bă, dacă vrei, voi veți să mă vedeți. Atât să apară de aici, că nu e voie. Hai, Beatu, hai! Beatu! Salutare, Leandro, eu mi-am dat camera. Am un câine care e încă bățânat și n-aveți idee ce mi-a făcut pe bluza mea. Uitați aici. Vedeți? Uitați. Bă, am mers să-l prind. E toată ziua iasă afară. Am mers să-l prind. Și când să-l prind, iar scapă. Și m-a târât pe jos cu hainele mele noi. Păi, de capul meu. Și haine noi. Mă imaginați așa ceva? N-am putea așa ceva cu Teddy. Da, de auzi. Și la puțin așa ceva cu Teddy. Teddy. Deci aici. Și nu te-ai avea uitare. Hansbas. Hanstav. Hanstam. Hanstam. Hanstav. Hanstar. Hanstav. Cu V. La final. Eu te fac un păruchel. A, nu. O să vezi tu. Ți se părea? Bă, eu o să scot facecam-ul ăsta. Care? Facecam-ul, să mă văd, adică. Să-l bagă înapoi, fraților. Eu îl scot, că mai mult mă încurcă. Bă, eu îl bagă înapoi. Am 160. 160. O să-l fac un pic mai mare. Acum nu mă supărat, că să-l fac un pic mai mare. Ce? Facecam-ul. Așa, e mai fain, că nu? 175. Ia uite, Andreea. 180. Andreea! Wow, cum ai făcut aia? Hai jos. Bă, dar nu că mă încurcă, ducește-mă acolo. Bă, dar e prea mare, logic că te încurcă. A, bă, ce... Ia, stați un pic. Măcar bagă-te în beci. Că poate vine la tu cât ai? 44, eu am 4. Hai! Hai că am tras... Așa. Hai, Andro. Uitați aici. Ești cam operat și uitați aici. Uite aici, Andreas, uite ce mi-a făcut. Fraților, eu am avut capul spalt. De-aia mi-a putut să posteze. Ce să facem acum? Și am fost la spital și n-am avut niște probleme. Ai grijă la... Ai. Mi-a luat un pic de meci. Și eu. Și ție? Primii 10 bonus pe azi. 190, 195. Du iei cruci atunci. Bine. Bă! Dar cum? Cel că te uită în el, 210. Dar știi că el mai se mișcă. Da? Da, se mai și mișcă. Bă, am văzut pesic. Unde? L-am văzut pesic acolo în ușă. Ai uitat? Nu e sigură. O văzut. Hai, am dat de Am cheie. scăpat. Păi da, am deschis eu ușa și de aia. Dacă găsesc pastile, bandaje și să mă anunț. Păi, Am nevoie. ce? Ha? Mi-a cumpărat și botul, bine. Unde? Mi-am tras. Bine, mama. Da. Cum se numește asta, mă? Ce? Brichetă? Nu. Voia ce mă acoperam sosul special. Cruce? Cum se numește? Dar ce? Ai gaură aici în ăsta. Ce? Da. Hai că am deschis ușa. Ce faci cu aia de cruce? Vine la? De... Ah, ce zici? Ia uite, darul.
Un lemn din asta? Dacă găsim bandaj, să faci să mă ajung. Ascultă-te! A murit LOL. Așa că am postat LOL. Aici. Frig în casă, zici că e sărăcie. Da, dă-te frig. Ai grea asta ca să se miște să vezi. Aici, așa pe sus. Păi sus ușa. Da, pe aici. Stai că caut tot. Dia te-ai pus în mâna mea. A, scuze-mă. Nu-i nimica. Vezi pe sus. Cât bani ai? 8. 220. Tot să-i ducea. Să vedem dacă trebuie să Du-te la vot, în bucurie vezi că se răpune la vot, mă, hai? Adu-o filmera. Mai sunt doar eu cu tine. Da. Joc. Ce mai bun din nou. Uite așa, nu Dios. Am dat cu motorul în mândar, uite, sunt bucur. Dar tavanul nu mai dau. Și de fapt, dau numai șalotă, tavanul nu mândă. Uite, stai cu la fi. Ai. A murit. Tu mă joci? Unde? Mai jucam mătură de doar să vedem după ce moare și Andreea. Oprim filmarea un pic, ca. Am revenit, fraților, am citit. Am revenit și eu. Salut. Nu mi-au nimic. Eu mi-am... Două. Și de ce? Aici 102. 88. 100 sau 2? 100. Aici de 500. 500. 1000 sau 2? Doamne. Lasă-mi să zic. Bă, stai. Lasă-mă să fac! Hai de capul meu. Cât ai? 140. 50. Dă-i 40. Ha? Ai vei 40. Bă, dar tu nu vezi seltarul. Nu trebuie să stai după seltar. Ia nu mai îți. Ok, mai de capul meu. Uite, bă. Unde, bă? Și atunci când am fost la lupte, nu? Atunci eram toate... Uite, bă, să fie. Cine? Andreea. Lasă să ghidi. Cât ai? Am 55. La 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 la. Vezi trag asta, badeta. Și am tras-o și acum plec. La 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 la. Hai să plecăm. Vezi că vine Raș? Nu cred. Am găsit dubile. Acum te-am văzut, baludule. Hai. Eu mă prea de din. Două. Am ce m-am speriat când a venit lumina. Până bine, eu dau lumină. Ce-am făcut? Ce dimineața are la fete, la fete șapte. Ce faine e? Fac-mă cu care mă chipă bună. Ce? Fac-mă chipă bună. Asta și asta. Ia asta cu mine. Ia-ți tu unul. Nu vrei? Nu. Ok. Auzi, Raș. Vine în cameră, Raș? O, În da. cameră? Da. Păi? Nu știu. Așa vrea el. Cum de nu să se carul ăla?
Mi-am pus și acum la 6:40, mă Cu cheie. 20 și ceva. Dar au avut prea după puțin minute pe târziu. Cine? Ce? Uite. Hai să deschidem ușa aia bunudă. Hai lumină. Uite aici. Tete. Cine mă sună? Stați un pic. Cine? Tati. Da, am citit. Ce e aia? Ce e aia? Ce ai făcut? După mintea mea, ce ai făcut? Cu prietenii tăi. Ce prieten? Ești undeva? Aia nu e din Germania. Cum ai zis tu că e din Germania? 1, 9, Ba, ai zis din Germania. 8. Moșul la finanță, să iau actele. Nu, aia n-am citit, că nu mi-o dat Leandru. Au venit lemne și am băgat lemnele. Mi-o luat lemne, mă! Nu-i nimic aia, stai cu mine. Nu-i nimic. Mi-am făcut și să mai dau 1 milion pe cartele puli, ca să pot să vorbesc cu cine? Cu măta? Da. Nici n-am consumat din credit. Mi-a luat 6 euro pe opțiune direct. Auzi, bă, pula, acum tu degeaba ți-ai încărcat aia, că tu când vii acasă e expirată deja. Nu, mai am 6 euro. Vezi că eu nu mai am cartela aia, salvează-ți numărul, că nu mai o am. Ce număr să salvezi? Ăla ce ți-am trimis. Nu mai trebuie. Nu. Am 6 euro. Ai 6 euro să vorbești. Am dosar de clasare. Așa vă Ce e aia? Vinovat. M-a prins. N-are ce să facă. M-a prins. Ești nevinovat. E măcar în tribunal. O să faci ce să-ți pula. Auzi, tu te-ai băut vodka, nu? Nu se vede. Mamă, ce-am înjurat-o pe Georgiana. Păi nici eu n-am știut ce, că e ca așa n-are. Ala, e ca lui, ia lui creierul, de ce? Bă, nu stai că o dau eu cu cheia, zic, bă, dar e frumos să deschideți voi plicurile, dacă ei mi le aduceți acasă, pentru ce le deschideți voi? Păi aia zic și eu. Nu stai că dau eu o clipuia. Bine, dar nu vine la ea. Măta aia, deșteapta pulii. Deschide plicurile și lege ca o pulă. Vrei să zic că mi-a zis Georgiana că mi-e și rușine de ea. Ce ți-o zis, Georgiana, mânca mea pizda? Că Sergiu aia e dosar de clasare și ce înseamnă aia? Adică când ești nevinovat, fapta nu există. Adică că te-a prins, nu există. Deci, am zis. Auzi, să-ți cer de daune morale, zicea Adi. Doamne morale. Că ți-a făcut de rușine. Atât a făcut Da, la de măta. astăzi.